E interesant că, de exemplu, fetița noastră, care acum are 7 ani, mi-am amintesc că la 5 ani, percepția ei despre felul în care ajung alimentele în caserol, în supermarket, era următorul, și anume că, de exemplu, o friptură de porc, da? Se pune porcul așa pe vine, se screme și iese friptura respectivă. Nu-și imagina că cineva hăcuiește un animal, îl tranșează și îl pune într-o caserolă pe care e o poză cu un porc care zâmbește frumos sau cu un pui vesel. Dar până la urmă, eu am încredere mare în generațiile, în generația care vin, pentru că văd din ce în ce mai mulți copii care adresează întrebări, care au gândire critică, care contestă tradițiile, obiceiurile și așa mai departe, care sunt conștienți de suferința animalelor, care n-ar putea, de fapt, cred că niciun om normal n-ar putea, în condiții normale, sigur, nu vorbim de condiții de supraviețuire extremă, pentru că omul întotdeauna a fost un omnivor oportunist și, sigur, dacă n-a găsit plante, de foame, a mâncat și alți oameni, nu s-a pus problema asta. Salut! Sunt Andrei Roșu. 43 de ani împliniți de foarte curând. Tata doi copii. Blogger, sportiv amator de anduranță, speaker sau vorbitor inspirațional sau transformațional, donator benevol de sânge, susținător de cauze și proiecte sociale, organizator de evenimente sportive. Nu știu, sunt multe roluri pe care le îndeplinesc în viața de zi cu zi. Vegetarianul anului 2015. Sunt vegan sau vegetarian, din punct de vedere nutrițional e același lucru, din 2011, deci am aproape 8 ani. Iar vegan în sensul în care am extins protecția animalelor sau dragostea față de animale și în alte aspecte ale vieții mele, nu numai în zona nutrițională, din 2012. Deci am fost din acel an mai conștient și mai atent și la ceea ce îmbrac, nu știu, produsele cosmetice, tapiseria mașinilor și așa mai departe. Există foarte multe produse care conțin animale și găsiți listele astea pe Google cu mare ușurință și la multe nu te-ai gândit că au sucuri din animale, nu știu, geleuri, diverse lipiciuri și așa mai departe. Intrăm acum. Și chiar și vin. Zahărul care este trecut printr-un filtru de oase, de băcuță. Cred că întotdeauna a fost în mine o fricțiune, cel puțin a spune, în sensul în care niciodată n-am avut un apetit în a vedea animale suferind, chiar și când mergeam la țară, la bunici, vedeam că taie găine, porc, plecam de acolo, nu suportam lucrul ăsta. Și de sărbători sau cum se făceau excese culinare cu carne, întotdeauna mă simțeam rău. Adică organismul meu reacționa clar, nu era împotriva consumului de carne. Și în 2011, după o vizită la fermă de animale, împreună cu băiețelul nostru, cu Alex, am primit întrebarea. Tati, puiul ăla care mă jucam, ăsta din farfurie, și atunci mi-am dat seama că am mici probleme de disonanță cognitivă și am decis să renunț la consumul de carne. Și din momentul ăla m-am simțit foarte bine, mai ales că am descoperit foarte multe alimente. Știu că una dintre marile temeri ale oamenilor în momentul în care sunt aproape de a lua decizia de a renunța la carne este că nu vor avea ce să mănânce, mai ales că în România, în perioadele de post, de exemplu, când oamenii nu consumă carne, nu se mănâncă, eu știu ce, alimente bogate din punct de vedere nutrițional, ci covrigei, tot felul de chipsuri și așa mai departe, care clar nu sunt neapărat baza bucătăriei vegane. Și
Am descoperit foarte, foarte multe plante, foarte multe alimente, foarte multe combinații de alimente de care înainte n-aveam parte, pentru că cu o bucată de carne te cam saturi și aia e, dacă mai intra ceva salată pe lângă sau cartofi prăjiți sau ce erau. De asemenea, am observat că o dietă vegană mă ajută foarte mult în ceea ce fac atât în viața personală și în viața profesională, pentru că odată în viața profesională eu am nevoie de energie constant. La masa de prânz nu-mi permit să mănânc ceva care să mă trimite la culcare, să mă țină adormit vreo 2 ore, cum se întâmplă după ce mănânci o masă copioasă cu carne. Și de asemenea am observat că în momentul în care mă hrănesc cu alimente vegetale am mult mai multă energie când fac sport și de asemenea mă refac mult mai ușor și mă simt mai bine în parcursul alergării sau practicării un sport de anduranță, pentru că dacă mănânci 5 mici sau chiftele și ieși să alergi, cu siguranță vei simți că e ceva în neregulă. Mai bine mănânci, eu știu, o salată de fructe sau de legume. Și analizele ies în continuare foarte bine, pentru că e o altă prejudecată că veganii sunt expuși unor carențe. Acum, paranteză, toți oamenii pe planetă sunt expuși unor carențe, depinde de zona în care stau și mai departe. Fiecare dietă are carențele ei. De exemplu, într-o dietă omnivoră sau preponderent carnivoră, ai foarte puține fibre, de exemplu, da? Și ceea ce constituie o problemă. Dar, strict legat de nutriția vegană, în afară de B12, care se găsește oricum în multe alimente fortificate cu această vitamină, sunt destul de puține riscuri de a dezvolta carențe. Proteinele ai din ce să le iei, fără probleme. La fiecare masă îmi pun 2 surse de proteină și e foarte ok. Un exemplu, orez brun cu fasole, un clasic așa. Sunt N tipuri de fasole, N tipuri de orez și așa mai departe. Paste integrale, sunt pudre de toate felurile, din mazăre, din orez, de soia, de mai departe. Laptele de soia, bineînțeles, tofu. Știu că mulți strâmbă din asta de tofu, dar cred că este vorba de a-l prepara cum trebuie. Dacă prepar cum trebuie, este delicios. Mai mult, acum ca să mă întorc și la ocupația mea concretă, că poate am spus generalități, așa că sunt blogger și vorbitor inspirațional, de aproape 3 ani sunt antreprenor sau soloprenor, aș spune mai degrabă, pentru că sunt singur în firmă și am externalizat cam toate serviciile. Deci colaborez în cealaltă arii cu alți freelancer sau soloprenori. Creez și, deci după 16 ani de corporație, am ales să devin soloprenor. Creez și prezint programe online pentru alergători, dar nu numai. Am și programe de nutriție, de exemplu Sănătos ca roșu, cum să ai o nutriție sănătoasă în 30 de zile. E un program care te ajută, de exemplu, să devii vegan în 30 de zile. Nu se neapărat cred pentru oameni care vor să devină vegan, dar te ajută. Dacă vrei să devii un vegan sănătos, poți să fii și unul nesănătos. Programe pentru alergători, amatori, 42 ca roșu, de la canapea la maraton în 4 luni, accelerator și așa mai departe. E interesant că, de exemplu, fetița noastră, care acum are 7 ani, mi-amintesc că la 5 ani, percepția ei despre felul în care ajung alimentele în caserol, în supermarket, era următorul, și anume că, de exemplu, o friptură de porc, da? Se pune porcul așa pe vine, se screme și iese friptura respectivă. Nu-și imagina că cineva hăcuiește un animal, îl tranșează și îl pune într-o caserolă pe care e o poză cu un porc care zâmbește frumos sau cu un pui vesel. Dar până la urmă, eu am încredere mare în generațiile care vin, pentru că văd din ce în ce mai mulți copii care adresează întrebări, care au gândire critică, care contestă tradițiile, obiceiurile și așa mai departe, care sunt conștienți de suferința animalelor, care n-ar putea, de fapt, cred că niciun om normal n-ar putea
în condiții normale, sigur, nu vorbim de condiții de supraviețuire extremă, pentru că omul întotdeauna a fost un omnivor oportunist și, sigur, dacă n-a găsit plante, de foame a mâncat și alți oameni, nu s-a pus problema asta. Dar eu cred că niciun om normal nu își obține plăcere din a tranșa un animal, de a omori, de a la viața unui animal. Și, până la urmă, eu cred că există un conflict interior în orice om. Pentru că, până la urmă, unde pui granița? Adică te joci cu un câine, te joci cu o pisică, cu un cal, cu o băcuță, cu o capră, cu un purceluș, dar unde tragi granița? Care este animal de companie și care este animal de, nu știu, pe care îl transformi în hrană? Și apropo de tradiții și de cultură, de obiceiuri, trăim niște vremuri în care nu mai este nevoie să faci sacrificii, pentru că bun, înțeleg, acum niște mii de ani sau în, nu știu, zone ale planetei în care nu găseai, erau ieri lungi, nu găseai plante și așa mai departe, erai nevoit să apelezi la vânătoare sau și la modalități de a-ți obține hrana. Dar în ziua de astăzi găsești absolut orice. Eu cred că nu mai avem scuze. Și în plus, impactul pe care l-are creșterea animalelor asupra mediului nu este unul care să ne încurajeze în direcția asta. Eu cred că dacă vom continua așa, vom avea probleme grave. Poate nu noi, dar copiii noștri nu se vor mai bucura de păduri, de o temperatură normală, vor avea de un aer curat, vom avea probleme grave. Iar de asemenea, cifrele, dacă vorbim de cifre, sunt sute de miliarde, aproape trilion sau triliard, nu știu cum spune, de animale sacrificate anual, dacă luăm în calcul și pești și crustacee și animale de pământ, ceea ce e o nebunie. Adică, în condițiile în care oricum foarte multă mâncare se aruncă. Deci așa, o bătaie de joc. Acum, da, bine, sigur, poate sună SF ce spun acum, dar îți propun un exercițiu de imaginație. Gândește-te că ar veni niște extraterestri de pe o planetă, așa, și care ne-ar crește pentru că avem cărnița gustoasă. Așa, nu ar avea nevoie, că la nivelul lor tehnologic iau pastilă și au rezolvat. Dar așa, de plăcere, doar ca să mai guste și ei ceva diferit. Și ne-ar pune niște țarcuri așa, fără să ne putem mișca, fără să vedem lumina, ne-ar da să ne îngrășăm, ne-ar da acolo niște furaje, niște îngrășământ, niște chimicale, ar băga noi hormoni, ar băga antibiotice ca să nu ne îmbolnăvim, cafeină, să stăm mai mult timp și să mâncăm și la final ar veni și ne-ar mânca. Dar ne-ar mesteca așa de durere, lasă, aruncă, că nu sunt sătul de la ce am mâncat mai devreme. Nu știu, cum te-ai simți? Sigur că noi ne vedem stăpânii planetei, ființe superioare și așa mai departe, dar cred că este momentul să ne trezim. Eu cred că a deveni vegan e despre normalitate. Eu nu cred că peste 50 de ani sau 100 de ani vom vorbi despre veganism ca despre o ciudățenie, ca despre o sectă, ca despre o minoritate. Eu cred că minoritățile sau vom privi ca pe neandertal pe cei care vor continua să consume animale, deși cred că nu va mai fi cazul. Cu siguranță direcția și cifrele arată că încet, încet, dar sigur, dieta planetei se schimbă, migrează către cea vegan. Eu cred că a deveni vegan este o călătorie, până la urmă, și o călătorie care implică schimbare, implică să te documentezi, implică să te lovești de rezistența la schimbarea celor din jur, care, sigur, pe de-o parte te apreciază pentru că ai capacitatea de a face această schimbare, pe de altă parte, pentru a justifica propria neputință, o să facă glume pe seama ta, o să încerce să te convingă să iei măcar un pic așa de cărniță, hai că nu poți să refuzi pe mama, pe bunica, sau ești la nuntă, în Ardeal, cum să nu mănânci carne, așa. Dar e și un exercițiu de autodisciplină, pentru că, până la urmă,
în tot ceea ce facem, în viața personală și viața profesională, ai nevoie de autodisciplină, ai nevoie să spui nu din când în când, chiar dacă ai vrea să spui da, ai nevoie să-ți amâni recompensele și așa mai departe. Iar această călătorie te va face să te simți foarte bine. Poate la început te va scoate din zona de confort, probabil că vei verifica și toate prejudecățile, pentru că se spune că te simți vlăguit, așa mai departe, va fi mult placebo. Probabil că după prima masă fără carne te vei simți vlăguit, deși e clar că nu e nicio explicație. Din contră, plantele îți dau energie, până se digere o carne durează mult. Așa? Dar pe parcursul acestei călătorii vei avea satisfacții foarte mari. Vei vedea că te simți excelent, nu doar fizic, dar și psihic, pentru că în momentul în care nu faci rău, pentru că nu este suficient să tai tu animalul, da? Dar în momentul în care ți iei de la raft un animal sacrificat, ești complice acolo și tu știi asta în adâncul tău. Și în momentul în care nu mai faci acest lucru, te vei simți foarte bine. O să vezi. Dacă nu, să-mi spui. Pentru a fi un vegan sănătos, ai un site foarte bun, se numește Google, și acolo poți să petreci câteva ore, n-ai nevoie de ani de zile să te duci în bibliotecă, și să vezi how to be a healthy vegan, sau cum să fii un vegan sănătos. Și acolo o mulțime de sfaturi. Sau să urmezi programul Sănătos ca Roșu. Regat de familia mea, soție, doi copii și un câine, un golden retriever care are 2 ani, lucrurile sunt împărțite. Și o să vezi, ca vegan, călătoria asta vine la pachet cu inspirație, care o să ajute și pe cei din jurul tău. La început, când am devenit vegan, soția n-a devenit vegană, nu te aștepta ca imediat, gata, toți din jurul tău înceapă să danseze hora veganilor. La început a redus treptat consumul de carne, pentru că gusta din ceea ce găteam și vedea că este delicios. Și a renunțat la carne roșie, la carne de porc, acum mai consumă ocazional pește, are încă acea temere că dacă și așa mai departe, dar sunt convins că o să renunțe și ea ușor, ușor și la pește și crustacee. Copiii e o călătorie ceva mai delicată, în sensul în care presiunea socială este mult mai mare atunci când ai copii. Cum să nu-i dai copilului carne, și societatea caută orice argument dacă a strănutat copilul la un moment dat. Vezi, nu-i dai carne, de-aia a strănutat. Oricât am încercat să controlăm, mai scapă. Adică la bunici, la în tabere, scapă, nu le interzicem, dar le-am explicat despre ce este vorba. Alex, care este mai mare, a înțeles și ușor, ușor a cam scos carnea din alimentația lui. Emma, fetița mai mică, mai puțin, dar oricum, în general mănâncă ce e în casă, și în casă nu este prea des carne, în afară de pește pe care o consumă soția. Foarte rar apare carnea la noi în bucătărie. Eu oricum cred că au toate resursele necesare pentru a deveni niște vegani foarte sănătoși destul de curând. Mă refer la resurse, nu doar hrana necesară și know-how-ul de a prepara niște lucruri delicioase. Și contează foarte mult ce gusturi îți formezi în copilărie, pentru că e mult mai ușor ca adult să ai un anumit tip de nutriție dacă te obișnui cu ea de acasă, de la mama. Dar și resurse legate de cunoaștere, de relația cu animalele, cu mediul și așa mai departe. Din fericire, și instituțiile de învățământ, în special cele private, și-au adaptat meniurile. Nu doar pentru copiii care au intoleranțe la gluten, lactoză și așa mai departe, dar și există și meniuri vegane, lacto-vegetariene și așa mai departe. Deci lucrurile sunt deja mult mai simple și pentru părinții care își duc copiii la grădiniță sau la școală. În cazul în care te întreb dacă poți sau nu deveni vegan, am o veste pentru tine. Dacă vreodată în această viață ai mâncat un măr sau o pară sau o roșie, în momentul ăla ai fost vegan și n-ai murit, deci drumul către veganism nu este chiar atât de complicat. Poți începe prin a fi vegan o masă pe zi, de exemplu, din cele 3 sau 4 sau 5 mese câte ai, apoi o dată pe săptămână să renunți la consumul de carne. M-aș bucura foarte mult să renunți la carne măcar o zi pe săptămână. Asta ar avea un impact uriaș asupra mediului. Eu nu sunt naiv, nu-mi imaginez că de mâine
toți cei care vor vedea acest documentar vor deveni vegani și întreaga planetă va fi vegană și vom fi toți extrem de fericiți. Este o tranziție foarte lungă, dar eu cred că fiecare pas, oricât de mic, are un impact foarte mare pe termen lung. Așa că începe cu o zi, apoi cu două zile pe săptămână, apoi cu trei, apoi cu patru, apoi cu cinci, apoi cu șase, apoi cu șapte și dacă vrei să fii super vegan, cu opt zile pe săptămână să fii vegan.